Aproape 10.000 de femei și peste 2.000 de copii au fost victime ale abuzurilor în primele 3 luni ale acestui an, conform datelor furnizate de Inspectoratul General al Poliției Române. Aceeași sursă precizează că numărul faptelor penale în domeniul violenței domestice a crescut cu 2,4% față de perioada similară a anului trecut. Este o problemă gravă și persistentă în societatea noastră, ce necesită o atenție sporită și măsuri urgente. În acest context, este esențial ca victimele violenței domestice să știe că nu sunt singure. Ele se pot adresa pentru ajutor la linia telefonică de urgență 112 sau la numărul de telefon gratuit 0800 500 333, disponibil non-stop. Este important de menționat că victimele pot beneficia și de sprijinul psihologilor, dar și al duhovnicilor, pentru a depăși traumele suferite. În legătură telefonică directă cu noi, chiar acum, Anica Șărică, psiholog și realizator al emisiunii Povești de Poveste de la Doto TV. Bun găsit, Anica Șărică! Bună ziua, bine v-am găsit! Ce sfaturi le oferiți victimelor violenței domestice care se simt prinse între valorile religioase și necesitatea de a se proteja pe ele însele și pe copiilor? În primul rând, să accepte că nu sunt vinovate. Să accepte că nu merită tratamentul pe care îl primesc sau care li se aplică din partea agresorului, evident, și să nu încerce sub nicio formă să găsească scuze acestuia. Este foarte important, dacă ele aleg să rămână în același context, să își păstreze acest partener abuzator, să stabilească niște limite peste care să nu permită partenerului să treacă. Indiferent cât de greu ar fi, sfatul meu este acela de a nu sta într-o relație unde partenerul este cel care este abuzator. Că este abuzată fizic, că este abuzată emoțional, că este abuzată verbal, nu este locul ei acolo. Rugăciunea are rolul ei, dar nu vreau să intru într-un conflict cu absolut nimeni. Ea se poate ruga să poată să treacă mai departe peste această etapă, alegând niște pași în acest sens, nerămânând acolo unde nu are ce căuta. Nimeni pe această lume nu are de ce să rămână într-o relație unde să fie distrusă nu doar fizic, ci și psihic, pentru că reperarea este una de durată și uneori poate fi inclusiv irecuperabilă. Ce vă spun femeile acestea care sunt abuzate, psihic sau fizic, și care vin la dumneavoastră în cabinet? Păi nu trebuie să-mi spună foarte mult, că văd eu, adică este foarte important să realizeze că efectele pot fi pe termen scurt și atunci apare imediat inclusiv confuzia, frica, deznădejdea, rușinea, lucruri care netratate pot afecta anumite organe și apar, bineînțeles, și efectele secundare comportamentale în dificultăți de concentrare, nu se mai pot concentra la muncă, tensiuni musculare, ritm cardiac foarte crescut, coșmaruri, insomnii, etc. Dar ce este cel mai grav și când ajung la mine, dacă mă întrebați, este după ce au trecut ceva episoade din cele enumerate mai devreme și efectele sunt deja pe termen lung, și aici vorbim despre depresie, despre anxietate, despre durere cronică, despre sentimentul de vinovăție că au stat și au asistat alături de copii pe care, din păcate, din nefericire, din tristețe, îi lasă să fie arbitri în cearta părinților, ba mai mult decât atât, copilul să ajungă să-și despartă tatăl de mama atunci când acesta o bate. Deci este responsabilă inclusiv pentru trauma pe care copilul o vede, o simte, o trăiește. Deci sfatul dumneavoastră este să nu asiste pasiv, să ia atitudine atunci când se întâmplă. Categoric să ia atitudine și să nu stea nicio secundă, că nu are de ce să stea. Ea trebuie să solicite sprijin. Există niște etape după ce solicită sprijinul, că este din partea autorităților, că este din partea unui psiholog care o poate ajuta fără niciun fel de îndoială. Ea trebuie să devină activ din punct de vedere fizic, din punct de vedere social, să iasă, pentru că în general abuzatorii emoționali o scoate elegant din contextul social, nu mai are voie să meargă la familia ei, nu mai are voie să aibă prieteni, nu mai are voie să facă nimic, să stea în casă și să fie supusă într-un anumit fel, mă rog,
pe care îl impune el. Deci să poată să facă absolut orice ca să aibă răbdare să ajungă din nou la, la este forma... Este greu la... procesul acesta de vindecare? De a nu este unul ușor, dar este clar recuperabil dacă ea face ceea ce trebuie. Traumele rămân, știți cum sunt astea, ca și niște răni cicatrici. După ce au trecut, ele urmele rămân, dar nu vor mai permite nimănui să umble acolo. Da? E adevărat, ne place să mergem până la capăt cu căsniciile noastre, că de asta intrăm în ele și se spune și la taina, sfânta taina a căsătoriei, până la capăt, până moartea ne va despărți. Vreau totuși să cred că nu sunt obligate să rămână chiar când moartea le va despărți, pentru că am avut o grămadă și sunt o grămadă de cazuri pe care le mediatizați, în care femeile cer ajutor, iar atunci când ajung autoritățile, deja pentru multe dintre ele este prea târziu. Anica Șerică, psiholog, mulțumesc mult pentru aceste lămuriri. Cu drag!